Dinamovist în jumătatea adversă de teren. Tot Cătălin Munteanu este cel care primește, iar lăsa mingea Cristea, centrarea lui Cătălin Munteanu, mingea ajunge, gol! Gol! Claudiu Niculescu! Trebuie să execute, sunt 4 jucători dinamoviști la marginea careului și cu excepția celor de Viorel Moldovan, toți giuleștenii sunt în careu, gol! Gol! Claudiu Niculescu! A doua repriză. Claudiu Niculescu scoate Edel, nu, este 3-1. Claudiu Niculescu reușește hat-trick-ul aici în Giulești. Schimbă foarte bine Cătălin Munteanu în centru până la Cristea, pasa lui Cristea pentru Claudiu Niculescu, iese din poarta Edel, Niculescu în fața celui de-al 4-lea gol! 4 goluri marcate de Claudiu Niculescu. Da, zidul este în poziție regulamentară, Claudiu Niculescu, gol! Ce seară prinde Dinamo aici în Ghencea, este 3-0 în minutul 33. Stopul lui Dănciulescu, pasă pentru Niculescu, în duel cu Rădoi, Rădoi pasează greșit, scapă Niculescu, gol! Dinamo! Ce meci avem aici în Ghencea! Iată-l acum pe Claudiu Niculescu, gol! Odată cu anunțul rezultatului de egalitate de la Istanbul, Claudiu Niculescu reușește să... Ionel Ganea într-o acțiune personală, Ganea, încă o dată Ganea. Așteaptă venirea unui coechipier, vine Niculescu, gol! Gol Dinamo! Din nou Claudiu Niculescu!